Hai să-ți arăt cum să o omori. Vrei să o omori? O plantezi într-un sol clicos, argilos și de proastă calitate. Dacă plantezi lavanda aici, rădăcinile ei vor fi prinse, apa nu se va drena, ceea ce este 100% contraindicat. Vrei să o salvezi? Dacă vrei să o salvezi, o plantezi într-un sol nisipos, bine drenat, în plin soare. Dintr-un sol bine drenat, apa se va scurge, rădăcinile vor porni ușor și vei avea o plantă fericită. Spor!